Mă, te-ai zgârcită și n-ai bani de joacă? G2A te rezolvă de îndată. Zapie pe Twitch. The Big Olive. Oh, deci berem în Atena. Bătrânul ăsta cred că și-a pierdut proteza dentară. O, săracul nu mai poate să-și mănânce chipsurile cu gust de măsline. Că ăștia din Atena numai măsline mănâncă. Mâncă pâine cu măsline, chipsuri cu măsline, suc de măsline. Ce Dumnezeu! Tanti aia plânge, este în depresie. Și boschetarul ăla fuge după noi că vrea să-i dăm un leu. Eu nu-i dau nimic. Ni semaforul atenian. Să așteptăm să facă verde pentru noi. Ok, putem să trecem. În siguranță! Ce pula mea, cum funcționează semaforele în orașul ăsta? Că văd că calul mea are și pe verde și pe roșu. Ioi, TOS, vai ce m-am speriat, am crezut că eram pula goală. Mai că trebuie să facem așa o extorsiune a rotației. Nu știu, că văd că de aici nu pot să sar, dar de aici pot să sar invers. Bă! Ok, gata. Ne-am redirecționat direcția. Ce pula mea face Hercule cu banii? La ce-i trebuie banii? Semizeu, fute cât-i trăbă. Nu trebuia să-și ia BMW-ul pe vremea aia. La ce-i trăbă lui Hercule bani? Oh shit, ăsta-i boss în pula mea. No, pe ăsta cum îl bate în coaie? O să mă duc la el să-i zic serus. Haide! Am murit. Dar nu mere să o arunci către el. A, trebuie să sar pe ea. Nu, hai că mai încercăm o dată. Cu aia de chipul. Deci trebuie să sar pe piatra asta. Cumva. LOL! Bă, doare câte din astea și-o cumpărat populația Atenei? Și care-i logica? Stai, că mă urc pe ăsta și dau cu chișoarele de pământ și cade brusc din cer altul. Ok. Și vă că apare altul așa, pur și simplu. Pentru tine e full screen, oare cum? E window-ish. Nu e chiar full screen. Da, mi se vede în principiu pe tot ecranul, dar mi se văd pările de jos și de sus. Mor în pula mea. No. Am încercat să-l arunc, apare nu așa era tactica. Scheletul! Ce pula mea, de ce este scheleți în centrul Atenei? Cineva să cheme Antena 3. Hercules, oh, încă un boss. Oare cu cine trebuie să ne batem? Plecați, mă, daci. Stai, bă, că ăștia fură oamenii, mă. Mă, nu-l fura pe Hepasteus, nici pe Logisticus. Iară vrea să-l fure pe Logisticus. Nu, Logisticus. Ce treci încoace, păsărică, să-ți arăt un pic de frică. Vine la tine Herculică, îți dă peste gură săbielică. Păsărica a fugit. Păsărica m-a zgâriat în capul păsăricii, m-a încăcat. Oh, nu! A răpit-o pe Hermina. Nu Hermina, a dus-o la produs în Turcia. Nu, stai așa, cred că mut pe sabia de flăcări. Că asta este omnidirecțională. Se pare că nu mai am deloc muniție la sabia de flăcări. Așa că trebuie să mă plimb aici nestingherit și să dau în creaturile astea întunecate ale întunericului. Nu! Mă, săracul Hercule, chiar băbir că nu suferă de PTSD după scena asta. Uite câți nevinovați, nu! Gonoreicus, nu pleca, nu! A, dar văd că pe ăla l-a mutat un pic în partea aia altă și acum el se duce în treaba lui. Bă, dar nu-mi dau seama care este în lumea mea 2D. Bă, ăștia se teleportează în dimensiuni, eu n-am așa puteri. Așa. No, gata, au plecat păsăricile că s-o speria de mine. Mă, drept ce-i că jocul mi se pare la fel de lung ca și în trecut. Ceea ce-i surprinzător de mișto. Ia uite, spărtură în pământ. Ce surpriză, cream că nu o să mai dau de din astea pe aici. Da, nu, după cum am zis, se poate ca atenienii să-și fi folosit toate fondurile europene și acum nu mai pot să-și rezolve problemele din pământ. Bă! No, Shamu? Shamu, eu pun de sar. Alo? Și pot să sar de pacin apoi aici? Aha. Hercule. Mă bucur că măcar hoțul ăsta de buzunare din autobuzul 17 măcar îmi dă mie ce fură. Da. Mă, ci de căcat e poliția rutieră din Atena, băgani aș pula, n-o nici ce face, lasă lumea să treacă pe Piroș. Tarzan când? Oh, păi da, stai așa, tati, să-l termin întâi pe ăsta. Păi aia ne jucăm Tarzan. Și Tarzan mi-a plăcut extrem de mult.
Tarzan e chiar blană. Bă, boschetare! Pula mea, la boschetarii trebuie 10 lei, dar el se teleportează. E careva din Cluj aici pe chat, nu știu, să meargă să-mi ia ceva de mâncare. Îmi e cam foame. Hai că-i dau adresa. 100% aia o să fie adresa. Numai să vină să-mi aducă și mie ceva de mâncare. Nu știu, un chips Viva. Un chips Viva din ăla cu pui, dacă se poate. Să miroase a pișat la mine în cameră. Oh, gata, și nivelul 4. Nivelul 4. Extraordinar.